Domnul Georgescu și soarta României. Distribuiți mesajul, apreciați-l, comentați-l pentru că este nevoie să ajungă la norod. I-a fost respinsă plângerea, dragii mei. Avocații lui, cel mai probabil, din punctul meu de vedere, vor face recurs la decizia Curții de Apel și totul se întoarce la înalta Curte de Casație și Justiție. Și după părerea mea, nu va fi neapărat o finalitate pozitivă. Pentru mine, lucrurile sunt destul de evidente. Cel mai probabil o să-i respingă și acolo și după aia nu mai au unde să atace hotărârea care se va da. Pe baza acestei hotărâri, prin care nu se vor relua alegerile turului 2, o să respingă o viitoare candidatură în martie, pe baza faptului că tocmai campania lui cu ingerințe străine a stat la baza luării deciziei ineficiente de către CCR, cea de anulare, care a provocat reverberații în România și nu numai. Eu cred că lucrurile sunt destul de evidente. Numai dacă, după 21.01.2025, administrația Trump va reuși să dea o altă linie care să fie luată în considerare de către actuala sau fosta conducerea țării, că nu mai știi ce e aici. Dar și cu americanii ăștia, mi-e frică. Pentru că așa zi și prietenii americani, când am avut musai nevoie de ei, nu prea ne-au ajutat. Mai niciodată. Și acum, mai mult decât oricând, părerea mea umilă este că Trump e influențat de Viktor Orban, care va juca sigur cartea Ungariei mari. Și aici e vorba poate și de Transilvania. E o poveste mai complexă. E greu de crezut că prietenul domnului Georgescu, Kennedy Jr., va contrabalansa și dacă va și vrea să se implice. Cât despre domnia sa, domnul președinte Călin Georgescu, președintele ales de popor, dacă va fi președinte, va fi cu siguranță capabil să ducă o diplomație cu SUA, dar nu este încă. Și este din ce în ce mai puțin probabil pentru că jocul România-SUA e dictat de Viktor Orban, care are un alt interes la România. Deocamdată Orban, dragii mei, are în România un ungur în CSAT, unul în Comisia de Supraveghere a SIE, un ministru al finanțelor și unul la dezvoltare. E mai mult decât a avut Ungaria în ultimul secol, în ultimii 100 de ani aici la noi în România. Din păcate asta e situația, e dezolantă. Sper să mă înșel. Dar indiferent de finalitatea lucrurilor, nu uitați, dragii mei, că Dumnezeu are mereu ultimul cuvânt. Ultimul cuvânt. În rest, vă doresc un 2025 mai bun, plin de investiții eficiente, cu multă sănătate, fericire, prosperitate, bună înțelegere și tot ce altceva vă doriți dumneavoastră. Să se împlinească. Un an nou binecuvântat la mulți, mulți ani. Cu deosebit respect, Robert.